această cameră să o arunc în apă, dar desigur avem nevoie de, cum v-am explicat, da. Vreau să încerc prin acest balon și acum să o aruncăm în apă. O lăsăm câteva secunde să vedem cum filmează, ce filmează. Valurile o duc mai lângă mal, da? Această cameră este sub 10 metri. Da, o ține deasupra, desigur.
funcționează mai departe. Să vedem, funcționează mai departe.